Sica? Bă, al dracu, cine o fi legat mă castofonul ăsta? Lasă-l la 25. E și basul, mă, e și basul. Gata. Nu e legat bine, mă. Și nu suport. Ia mă ce melodie. Nu merge. N-ai fire la ele? Ba, Trase? ba, Și ai număr difuzoarele sau? ba da, mă. YouTube, ăla. Bă, știi cum se aude mă avar? Mă, să răsună așa să mă... Nia! Hei, mai direct nu sunt. Bă, să nu mai spune mă direct. Că știi să le... What is he doing? He's a diamond cut, man. Look here. Chino Dollar. You might as well go and get like me, man. Let's do it, man. To the floor. Bring that back. Crazy on my feet. So get like me. Crazy on my feet.